În urma discuțiilor pe care le-am avut cu cei 5 copii, pot spune fără nicio urmă de îndoială că între ei există o strânsă relație de prietenie. Sunt niște copii simpli, modești, absolut minunați. Mulțumesc, doamnă, nu mai am întrebări. Apărarea are întrebări pentru martorul Elena Barbu? Nu, onorată instanță, nu am întrebări. Mulțumim, doamnă. Acum se va auzea martorul numărul 5, Iulia Costa. Jurați să spuneți adevărul și numai adevărul și așa să vă ajute Dumnezeu? Jur să spun adevărul și numai adevărul și așa să mă ajute Dumnezeu. Vă rog să vă prezentați, doamnă. Mă numesc Iulia Cosma și sunt îngrijitoarea șefa orfelinatului. Ce părere aveți despre domnul Sorin Popescu? Una foarte bună. Este un om extraordinar, un om extrem de mărinimos și generos, care, în ciuda faptului că mi este superior, s-a comportat și se comportă în continuare foarte frumos cu mine. Ne puteți spune care era relația dintre el și copiii din orfelinat? Dânsul ține foarte mult la ei, întotdeauna ne dădea indicații, ne atenționa să îi îngrijim și să-i protejăm cât mai bine. Domnul Sorin a făcut tot posibilul ca acești copii să fie fericiți, să se simtă iubiți și să aibă o copilărie cât de cât normală. Am înțeles. Ne puteți spune care este poziția dumneavoastră în legătură cu acuzațiile aduse? Este imposibil, pur și simplu absurd, ca acest om, care a încercat să le îmbunătățească viețile acelor copii, care a făcut anumite compromisuri pentru a le crea o locuință, acum să-i abuzeze și să-i maltrateze. Am înțeles. Mulțumesc. Nu mai am întrebări. Domnule procuror, martorul va aparține. Există dovezi care demonstrează contrarul celor spuse de dumneavoastră. Domnul Popescu a abuzat de cei copii, i-a maltratat. Și mai mult, i-a obligat să cerșească. Printre dovezile care susțin aceste afirmații se află înregistrarea camerelor video, ce îi surprind pe minori coborând din mașina inculpatului, apoi cerșind. De asemenea, declarațiile unor martori sunt contrare celor spuse de dumneavoastră. În continuare susțin cele declarate. Mai mult aș vrea să menționez că acele lovituri pot proveni din urma unor jocuri mai mult sau mai puțin exagerate. I-am văzut de multe ori pe copii jucându-se în spațiul de joacă amplasat în curtea orfelinatului, tăvălindu-se pe jos, bătându-se. Nu știu în ce măsură se loveau sau cât de tare îi durea, dar este pur și simplu cu neputință ca domnul Popescu să fie vinovat de aceste lucruri groaznice. Onorată instanță, țin să menționez că există imagini care înfățișează pe copii desfășurând aceste activități infantile, așa că... Obiectez, onorată instanță. Precizez că în urma unor expertize ale dosarului s-a constatat că aceste imagini sunt falsificate. Cer permisiunea să o chem la bară pe Elena Petrescu, specialist IT, ce va putea da mai multe detalii. Se aprobă. Apărarea mare întrebări pentru martorul Iulia Cosma? Nu, onorată instanță, nu mai avem întrebări. Mulțumim, doamna Iulia Cosma. Jurați să spuneți adevărul și numai adevărul și așa să vă ajute Dumnezeu? Jur să spun adevărul și numai adevărul și așa să mă ajute Dumnezeu. Vă rog să vă prezentați, domnișoară. Mă numesc Alina Petrescu, sunt absolvent a Facultății de Informatică București, având masterat în prelucrarea fotografică. Aș vrea să ne dați niște detalii despre aceste poze. În urma expertizei am constatat că imaginile au fost manipulate digital. În primul rând, se observă existența a două surse de lumină ce provin din direcții diferite. Acest lucru este imposibil în cazul unei fotografieri. De asemenea, aici, umbra mâinii ridicate a copilului lipsește, deși conturul acesteia ar fi trebuit să se vadă clar pe sol. Mai mult, în urma efectuării obiectivului fotografic zoom, se observă cu ușurință diferența intensității pixelilor. Aici sunt mai mici și mai deși, dar aici sunt mult mai mari, ceea ce indică faptul că imaginea nu este unitară. Vă mulțumesc, nu am întrebări. Mulțumim, doamna Petrescu. Completul de judecată se va retrage pentru deliberări. Acum aș dori să vă prezint rezultatele unor cercetări privind numărul victimelor unor abuzuri și consecințele acestora. Astfel, recentele statistici arată că un abuz este raportat în fiecare 10 secunde. Copiii care au fost abuzați sexual sunt de 3 ori mai predispuși consumului de alcool și de 4 ori consumului de droguri. Aproximativ 5 copii mor în fiecare zi din cauza abuzurilor suferite, dintre care 4 nu depășesc vârsta de 4 ani. Aproximativ 30% din persoanele care au fost abuzate în copilărie își vor abuza proprii copii.
Deși copiii de orice vârstă sunt victime ale diferitelor abuzuri, din nefericire, cei mai tineri sunt cei mai vulnerabili, 32% dintre copiii abuzați având vârste mai mici de 5 ani. Fetele care au fost abuzate sunt cu 25% mai predispuse la o naștere în perioada adolescenței. 31% din femeile din închisori au fost abuzate în copilărie, în timp ce doar 14% din numărul bărbaților au fost abuzați. Copiii cu dizabilități fizice sunt de la 4 la 10 ori mai vulnerabili unui abuz sexual, în timp ce dintre copiii fără dizabilități, fetele sunt de 3 ori mai predispuse unui abuz sexual decât băieții. În ceea ce îi privește pe agresori, aproximativ 71% sunt agresori sexuali sub vârsta de 35 de ani și cunosc victima, în timp ce 59% folosesc seducția, tentația, farmecul. Vă mulțumesc! Vă rog să mă ridicați în picioare. Judecătorii vor intra pentru pronunțarea sentinței. Ședința publică în data de 29 aprilie 2011, completul compus din președinte Pănescu Radu Ivanov Alexandru, grefier Tudor Denis. Parchetul de pe lângă Tribunalul București este reprezentat din procurorii Atanasiu Alexandru și Răcaru Oana. S-a luat în examinare spre soluționare în primă instanță cauza penală cu privire la inculpatul Popescu Sorin, născut la data de 22 martie 1975, trimis în judecată prin rechizitoriul numărul 328 pe 2011 pentru îndemnul la practicarea cerșetoriei de către un minor și tragerea de foloase de pe urma practicării cerșetoriei de către un minor, ceea ce încalcă legea drepturilor copilului și unul din drepturile omului respectiv. Orice persoană are dreptul la viață, libertate și securitatea persoanei sale, fapt pentru care inculpatul Popescu Sorin se condamnă la 2 ani de închisoare. Exploatarea unei persoane prin executarea unei munci în mod forțat, ceea ce încalcă legea 678 pe 2001, precum și unul dintre drepturile omului respectiv. Nimeni nu va fi ținut în sclavie și nici în servitute, ceea ce atrage asupra inculpatului Popescu Sorin o sentință de 1 an de închisoare. Vătămare corporală, ceea ce încalcă articolul 215.1 din Codul Penal, precum și unul din drepturile omului respectiv. Nimeni nu va fi supus la torturi, nici la pedepse sau tratamente crude, inumane sau degradante, fapt pentru care inculpatul Popescu Sorin se condamnă la 2 ani de închisoare. Încălcarea drepturilor la educație, ceea ce încalcă legea 84 pe 1995 din legea învățământului, precum și unul din drepturile omului respectiv. Orice persoană are dreptul la învățătură, ceea ce atrage asupra inculpatului Popescu Sorin o sentință de 1 an de închisoare. Înșelăciune de lapidare, ceea ce încalcă articolul 215 din Codul Penal, fapt pentru care inculpatul Popescu Sorin se condamnă la 6 luni de închisoare. În temeiul articolului 346, aliniatul 1, obligă pe inculpatul Popescu Sorin la plata sume de 45.000 de lei în favoarea părții civile orfelinatul Sfânta Ana București. Sentința finală la care va fi supus inculpatul Popescu Sorin constă în 6 ani și 6 luni de închisoare și plata sume de 45.000 de lei. Mulțumim!